Salut, eu sunt Gicu, astăzi voi filma plantele mele în mai 2017, deci au o mulțime de creșteri noi și eu mă bucur și s-a încălzit și le-am mutat afară pe multe din plantele mele și mă bucur că s-a încălzit, au creșteri noi de la căldură, este mai și mă bucur. Deci hai să vedem plantele mele în mai 2017. Acesta este un crăciunel gigant și eu l-am replantat și am făcut și un video atunci când l-am replantat și deci se simte foarte bine după replantare și poate că are creșteri noi, dar abia să observă cu ochiul liber. Acesta este bananierul din Turcia și are o frunză nouă, adică crește o frunză nouă și vom vedea mai departe cum vor crește. Vreau să crească mai mari frunzele deja, aștept de la el mai mari să crească ceva. Dar acesta este un bananier pitic, este Cavendish pitic și tot are o frunză nouă, văd că crește. Și vom vedea, vedeți că frunza a fost arsă de soare, dar asta care nu iasă a ieșit nu de mult și nu a ars-o. Acesta este alt fel de soi și tot este banan, uite ce este de mic și are tot o frunză nouă care crește. Și avem niște rodi din semințe, deci în ghiveci aici cresc frumos, vom vedea pe parcursul verii cum vor crește, super. Dar acesta este lămâi altoit, limonella și are creșteri noi în vârf, se vede, frunzele sunt mai verzi și așa arată la moment. Și aici tot cam așa, deci s-a deprins afară și crește bine afară, are soare și are tot ce-i trebuie. Și acesta este lămâi nealtoit, luna aceasta are și el creșteri noi, deci dar nu multe, doar acolo unde ați văzut, unde e cu roșu așa puțin. Iată aici, da, vedeți. Dar așa, ca de obicei cum arată el la mine. Dar acesta este leandru, l-am luat din Turcia și se simte foarte bine aici în ghiveci și trebuie să-i schimb ghiveciul mai mare și uitați-vă ce frunze are, super de tot și îmi plac, deci creșteri noi are și vom vedea mai departe cum vor crește, cred că voi replanta. Dar aceasta este mușcata sau Pelargonium mi se spune și am mutat-o afară. Și frunzele s-au făcut puțin mai roșii de la soare și de la lumină și sper să înflorească, aștept să înflorească. Va înflori, știu precis că anul trecut tot așa era și a înflorit. Deci doi din bananierii mei i-am mutat direct în pământ și voi atașa link-ul cine nu a văzut. Dar acum îi cresc frunzele noi, adică aceasta crește nu de mult, a crescut și este foarte mare. Și uitați-vă cât este de mare, doar vântul ăsta mi-a dat două frunze jos de banan, uitați-vă. Deja le voi lăsa să usuce, apoi le voi tăia, că erau slabe, știi, când aduci planta din casă e slabă când o scoți afară și pierzi câteva frunze. La acesta la fel am pierdut două frunze, aceasta, iată, vedeți că s-a îndoiat puțin, da, și aceasta. Creșteri noi acesta nu are, dar așteptăm peste o săptămână, două, ar trebui să iasă de aici ceva nou. Deci cactus opuntia l-am plantat direct în pământ și vom vedea cum va crește, cum se va simte în pământ vara. Vom ști că va fi frumos. Deci plouă acum și așa este ud acum, dar nu-i pe asta. Și aceștia sunt toți cactusii mei și i-am mutat pe toți afară. Deci i-am pus aici și sper să crească frumos. Acesta este Echinopsis subdenudata din decembrie 2016. Arborele de jad, îmi place ce frunze are, uitați-vă, roșii așa de la soare, de la lumină și are creștere, uite cât a crescut timp de o lună frunza, a crescut mai mare puțin și e super. Și cactus mamilaria, arată destul de bine luna asta și acesta este un cactus Echinopsis, după cum scrie acolo, are mulți puieți. Deci ăștia sunt toți cactusii mei. Aceasta este aloe, deci am mutat-o afară și deci ea ca întotdeauna crește în sus și în sus și uitați-vă până unde a crescut.
Atunci am pus sprijinul și deci întrece și sprijinul, amul și îl va întrece și are niște frunze foarte puternice și crește, uite. Dar aici puieții cresc în continuare și putem să vedem că este un fel de rădăcină sau ce e asta galbenă. Deci cam așa ceva arată și aici tot are puieți. Acesta este crăciunel, deci are undeva 30 de ani, eu l-am replantat și se vede după tulpin că este gros. Și l-am replantat și se simte acum mai bine și are și o floare încă aici. Este înflorit. Deci uite cum arată floarea, foarte super. Deci următoarea înflorire va fi în decembrie, deci așteptăm până în decembrie. Deci eu iarăși am plantat din nou kiwi și așa arată la moment din semințe, plantat din 7 mai 2017 și lângă kiwi este cafeaua care are creșteri noi, deci frunze mășcate, i-au crescut și o pulverizez în fiecare zi și arată așa de frumos, acum îmi place, are lumină aici și este super. Iată câte am acolo și cam așa ceva. Dar aici am paulonia din semințe, iată câte a crescut, din toate au supraviețuit numai aceste 3 plântuțe. Dar acesta este un fel de crăciunel hibrid, iată acolo scrie anul când l-am plantat, 2016. Și luna precedentă a avut o floare, dar acum are 4, da, uitați-vă, aici un boboc de floare și încă 3, da, uitați-vă. Arată foarte super, iată, uitați-vă, deci cumva să ating așa și să vedem cum este în centrul florii. Da, uite cum arată super, nu? Și mai departe avem cactus saguaro de la Kate din Arizona, atunci mi-a trimis un om din America, Kate îl cheamă. Mi-a trimis semințe de cactus saguaro și le-am plantat, au germinat, le-am plantat pe 15 februarie 2017. Le-am dat voie la aer puțin și apoi iarăși voi pune efectul ăsta de seră. Dar aceștia sunt bananieri care țin numai în casă și pe ăsta l-am replantat zilele astea. Și are așa frunze frumoase și uitați-vă cât a crescut frunza aceasta și e foarte verde și mai are creșteri noi. Dacă ne uităm, iată aici, crește o frunză nouă și e super bine că l-am replantat. Dar pe ăsta tot îl voi replanta. Musa Helens Hybrid se numește soiul ăsta și uite ce ghivece are ăsta. Acum hai să trecem la orhidee, deci aceasta are creșteri noi și frunzele lucesc, florile uite cum sunt și la flori așa s-a făcut, deci un fel de culoare verde s-a pus pe petalele florilor, iată aici. Și mie îmi place, e super, nu? Scrieți în comentarii ce înseamnă asta. Sau așa este soiul ăsta cu culoarea verde și alb pe petale. Uitați-vă cum arată de fapt la petale, cum sunt florile de fapt. Cam așa ceva. Am făcut un video special când am cumpărat-o atunci și arată super. Numai că acum are creșteri noi, deci am observat că cresc rădăcini noi și aici dacă observați, frunza crește, 2 frunze noi, nu, o frunză nouă crește. Și mâine de dimineață o voi uda că putem observa că deja, uite, după cum vedem, rădăcinile trebuie apă de turnat, că sunt cam argintii așa la culoare, nu știu cum deja. Dar la această orhidee, deci frunza a mai crescut puțin, dar încă aștept că crește greu de tot. Această orhidee a fost în reanimație și frunzele așa sunt deshidratate. Am replantat-o. Dar mai departe acesta este bambus norocos, care l-am înmulțit eu și a crescut, are creșteri noi și pe ăsta tot l-am înmulțit și încă mai înmulțesc. Iată, dacă vedem, aici am pus în apă ca să facă rădăcini și deja au făcut rădăcini unele și îl voi planta în pământ tot. Dar acesta este palmier de apartament, Parlors Palm, așa ceva se numește. Și trebuie să se desfacă frunza aceasta curând și vom vedea. Deci acești lăstari eu i-am tăiat de aici și am pus în apă să fac rădăcini, că văd că cam se usucă ăsta și așa este. Kalanchoe blasfeldiana
are creșteri noi, o mulțime de creșteri noi. Am luat această plantă de la sora lui mama și e foarte frumoasă. Cresc lăstari și prin părți, dacă vedem, da. Și foarte super plantă. Și Daphne m-a bucurat luna asta cu creșteri noi, deci au crescut 2 frunze noi. Acestea chiar se văd că sunt noi, ca o altă culoare față de acestea. Și vom vedea cât va crește. Deci violeta africană cumpărată din vara 2016 a înflorit încă mai frumos și are multe creșteri noi, adică multe frunze noi crescute. Și asta este foarte super, mă bucur. Uite cum arată super, nu? De asemenea, eu am înmulțit-o prin frunze. Iată cum au crescut deja și cresc frunzele mari. Curând vor crește și mai mari. Acesta este ananas. Acum el nu are crește, dar niciodată nu a avut. L-am înmulțit dintr-un fruct și nu crește deloc până când. Asta este solanum, sau se spune mărul iubirii. Deci i-am făcut o formă, cum să zicem așa, și am tăiat așa lăstare și au crescut alții și vom vedea când va înflori poate și el. E foarte super. Lângă el este trandafir chinezesc și îl țin ca pitic și pe el tot așa. Deci planta aceasta minunată este Kalanchoe digromantiana și a crescut încă mai sus. Luna precedentă v-am arătat că a crescut până pe aici pe undeva. E cam pe la sprijinul ăsta. Și deci a mai crescut, iată, până unde. Uite unde este mâna mea acum și unde este sprijinul. Da, uitați-vă. Așa ceva a crescut. Și mă bucur că crește foarte în sus și ce frunze are frumoase. Și vom vedea luna viitoare, sper să înflorească. Aceasta este Calizia fragrans, deci mai are creșteri și am legat-o, iată, de aici. Planta și ce frunze frumoase are, uitați-vă, super arată. Uite cum sunt de lungi, deja au mai crescut mai lungi frunzele. Și în jos mai vedem un lăstar că crește, iată aici, crește un lăstar, iată, vedeți? Fain. Și uite ce lăstare aici se întind pe aici, pe jos. Dar aici se află un trandafir chinezesc pe care l-am replantat și se usucă frunzele oricum se usucă. Deci are un fel de dăunători și am încercat să scap de ei prin a spăla planta bine, dar tot n-am reușit și tot are iarăși dăunători. Dacă vedem la această frunză, scrieți în comentarii cum să scap de ei, deci. Că eu nu știu, am încercat fără chimicale cum să scăp și vom vedea, deci. N-am încercat încă cu frunză de pelin, adică ceai din frunză de pelin, să stropesc cu apa cea amară și va fi totul ok. Poate voi scăpa de dăunătorii ăștia, dar chimicale nu vreau să folosesc. Deci aici mai am încă un crăciunel înmulțit de la planta mamă, dar încă nu are flori și așa este super, la moment arată. Și aici este semințele de cactus de la Lin, 4 soi de semințe, da. Le mai dau aer din când în când și se simt foarte bine, este ok. Trebuie să ai mare răbdare până cresc mari și așa este. Deci mandarinul meu are o mulțime de creșteri noi și iată vedem aici câte frunze cresc și l-am mutat afară și se simte foarte bine afară. Cam așa arată, uite câte frunze are, super. Și aștept să înflorească, poate va înflori, dar cine știe când. Vom vedea, deci, așa ceva. Vă mulțumesc pentru vizionare, lăsați un like, distribuiți acest video și abonați-vă la canal. Eu sunt Gicu, until next time. Ciao!